vrea acum să începem prima sesiune plenară cu prima prezentare susținută de domnul Andrei Kelemen de la Cluster IT Cluj. Mulțumesc! Bună dimineața tuturor, mai ales celor care sunteți în sală. Și mulțumesc lui Victor pentru oportunitatea pe care mi-a oferit-o de a veni astăzi în fața dumneavoastră și de a vă spune câte ceva despre IT-ul clujan și nu cel românesc. Aș vrea să ne ferim de generalizări, însă am apucat să trimit titlul organizatorilor înainte să realizez că, de fapt, ceea ce vreau să vă transmit astăzi este specific IT-ului clujan. Nu va fi o prezentare foarte tehnică, perspectiva este mai degrabă una economică și poate de aceea sper să trezească și interesul dumneavoastră. Dacă vă întrebați care este legătura cu mediul academic, cu mediul de cercetare, sper ca pe parcursul prezentării mele să găsiți răspunsul și să înțelegem împreună că, în general, economia românească, pentru a deveni competitivă, performantă, are nevoie de aportul foarte important al celor care fac cercetare și dezvoltare la noi în țară. Aș începe prin a vă spune câteva date despre IT-ul clujan. Sunt înregistrate cu cod Cayenne specific peste 800 de companii în Cluj, însă numărul celor în mod real active este undeva în jur de 300. Sunt aproximativ 15.000 de specialiști IT care au un loc de muncă în Cluj în acest moment, din care 12.000 sunt persoane angajate la diverse companii din Cluj și un număr de alt 3.000 de persoane care lucrează ca și freelanceri. Vorbim în total de peste 100 de milioane de euro export anual, o cifră în creștere constantă, export de servicii de IT, în special outsourcing. Această cifră plasează Clujul pe primul loc în țară, în ceea ce privește exportul, înaintea Bucureștiului, deși în București lucrează, după estimările la care noi am avut acces, circa 50.000 de IT-ști. Însă, să spunem, IT-ul din București are o caracteristică specială. Foarte multe din companiile din București lucrează pentru multinaționale care sunt cu sediul în București, prin urmare nu exportă, sau cu diverse autorități statale, ceea ce din nou înseamnă că nu exportă.
Aceste cifre fac ca IT-ul din Cluj să fie principalul sector economic al orașului și de aceea se acordă o atenție deosebită atât din partea autorităților locale cât și celor regionale pentru dezvoltarea sectorului. Am încercat să condensez în slide-ul acesta câteva caracteristici esențiale a ceea ce se întâmplă în acest moment în IT-ul clujan. După cum puteți vedea, modelul predominant de afaceri este dominat de 3 componente. Odată e vorba de accesul la resursa umană, calificată sau mai puțin calificată. Am să explic imediat. Outsourcing și respectiv dependența de piața internațională. Toate aceste lucruri duc la o serie de provocări, ca să nu le spun probleme, pe termen mediu și lung. Dacă e să ne referim la resursa umană, aici constatăm, din păcate, un efect de spirală a creșterii cheltuielilor salariale. Asta pentru că resursa umană sau accesul la resursa umană este limitat, evident, este o resursă limitată și cu toate eforturile universităților, celor 2 universități principale din Cluj, adică Babeș-Bolyai, respectiv Universitatea Tehnică, de a furniza un număr suficient de persoane calificate pentru industrie, acest lucru nu este deocamdată posibil. Eforturi s-au făcut, se fac. Spre exemplu, anul acesta, Facultatea de Matematică și Informatică de la Universitatea Babeș-Bolyai are numărul cel mai mare de înscriși vreodată la specializarea informatică. Sunt peste 800 de studenți înscriși. O problemă fundamentală însă este următorul lucru. Din cei 800 înscriși, probabil 50% vor și finaliza studiile. Din cel puțin 2 motive. Unul este că programul de studii nu este, să spunem, unul foarte ușor. Mulți studenți sau mulți tineri vin atrași de mirajul industriei de IT, de posibilitatea de a avea un loc de muncă, se înscriu la facultate, însă constată pe parcurs că parcursul este destul de dificil. Un al doilea lucru, și care se leagă de industria de IT în mod direct, este faptul că mulți dintre studenți sunt racolați încă de pe băncile și ajung să lucreze la companie, ceea ce le face, desigur, viața studențească extrem de dificilă. De multe ori renunță la ea în favoarea, să spunem, unui loc de muncă bine plătit. Acum, dacă vă întrebați ce înseamnă un loc de muncă bine plătit, pot să vă spun că un salariu mediu de intrare în industria de IT este undeva în jur de 500 de euro, pentru care nu se cere mare lucru, adică experiență quasi inexistentă, dar totuși niște cunoștințe minimale despre IT. Sigur, la celălalt capăt, veniturile pot să ajungă la câteva mii de euro pe lună. Conform unor predicții ale noastre, în baza datelor pe care le-am avut și le-am colectat, acest model care se bazează exclusiv pe disponibilitatea resursei de muncă este un model limitat în timp și este suficient să ne uităm, de exemplu, ce s-a întâmplat cu loanul în România, pentru că analogia, până la urmă, nu credem că este forțată.
Acest model bazat pe outsourcing, de fapt, are la bază, cum spuneam, disponibilitatea resursei umane și un preț competitiv care poate fi oferit la nivel mondial. Din fericire pentru IT-ul românesc, din nefericire pentru situația politică a Ucrainei, încă putem spune că avem un viitor mediu cu acest model de afaceri. Adică, din estimările noastre, vorbim probabil de circa 10-12 ani, până va începe să apară acel efect de foarfecă, l-am numit noi, în care venitul sau profitul generat de acest model de business nu va mai putea susține costurile cu funcționarea lui. Sunt și alte efecte, cum se poate vedea, legate de acest model. Odată, know-how-ul este extrem de limitat. De multe ori, proiectele pe care lucrează companiile de IT sunt cunoscute în ansamblu doar de către clientul din Occident, iar compania de IT din Cluj sau din România, din altă parte, are doar acces limitat la tot ceea ce se întâmplă. Acest lucru creează dependență de client, desigur, și, în plus, e totuși o atmosferă volatilă, adică atâta timp cât clientul din Occident este mulțumit de servicii și de prețul solicitat pentru aceste servicii, va apela la expertiza companiei respective. Dar dacă o găsește în altă parte, la un preț mai bun, atunci cu siguranță se va îndrepta înspre acel loc. Concluzia e relativ simplă. Cum spuneam, modelul acesta de business este nesustenabil pe termen lung. Câteva cuvinte și despre Cluj IT. Ne-am înființat în octombrie 2012, mai întâi cu 27 de organizații fondatoare, din care 23 companii. În momentul de față suntem 49 de organizații membre, din care 35 sunt companii. Reprezintă circa 10% din numărul total de companii, însă aproape o treime din forța de muncă existentă pe piața de IT din Cluj. Nu avem doar companii din Cluj înscrise în clusterul nostru, sunt și din Timișoara, spre exemplu, 2, de asemenea din Brașov, Oradea, Alba Iulia, Baia Mare. Prin urmare, credem că inițiativa noastră a început să fie înțeleasă în termenii corecți. Avem 4 universități membre plus un institut de cercetare și, respectiv, alte 9 organizații catalizator, așa cum le-am numit noi. Și credem că ceea ce facem noi este un proiect al comunității clujene în principal și al comunității de IT în general în România. Un slide cu cele 35 de companii. Sunt de toate tipurile, ca să spunem așa. Avem companii cu 10 angajați, dar și companii cu sute de angajați și cifre de afaceri de zeci de milioane de euro. Celelalte organizații membre, desigur, Universitatea Babeș-Bolyai, Universitatea Tehnică, Universitatea de Medicină și Farmacie, USAMV Cluj, Institutul Național de Cercetări Izotopice și Moleculare din Cluj și, foarte important din punctul nostru de vedere, autoritățile locale și regionale, Primăria și Consiliul Local Cluj, desigur, Consiliul Județean Cluj, Agenția de Dezvoltare Regională Nord-Vest. De remarcat, aș remarca aici și prezența internațională
Avem o fundație din Germania care este specializată în transfer tehnologic și care încă de la bun început a venit alături de noi pentru a ne sprijini în demersurile noastre. Și care sunt acestea? Ce propunem, de fapt? Propunem crearea unui ecosistem care trebuie să ducă, în cele din urmă, la sustenabilitate pe termen lung a industriei de IT. Această sustenabilitate se bazează în principal pe produse și servicii, unde IP-ul este deținut de către companii. Pentru că, de fapt, este singura modalitate prin care se poate crea valoare adăugată acestei industrii. Iar modelul pe care îl propunem nu pleacă de la zero. Aptitudini, mai ales de natură tehnologică, există. Circulă o legendă urbană, dar care cred că are un sâmbure de adevăr. A doua cea mai vorbită limbă în compania Microsoft este româna. Poate că e o exagerare, dar cu siguranță există foarte multe talente de origine românească care activează în mari companii, în multinaționale cu impact global. Avem la nivelul Clujului și câteva avantaje pentru un asemenea model. După cum spuneam, sunt cunoștințele tehnologice, acesta este un prim aspect important, un antreprenoriat sau un spirit antreprenorial în creștere. Citeam recent un articol, Clujul este al doilea oraș care, după București, ca număr de SRL-uri debutante înființate și nu este departe de București. E o diferență doar de 50 de companii înființate. Ținând cont de mărimea Bucureștiului și respectiv de mărimea Clujului, spiritul antreprenorial în orașul din care provin este aparent mai dezvoltat. Sigur, e un indicator care trebuie luat cu doza de rigoare de circumspecție, dar este totuși un semnal că, într-adevăr, există această dorință de a îți croi un drum, făcând, să spunem, sau urmând o direcție antreprenorială. Asta înseamnă și o dorință de independență, adică de a nu depinde atât de mult de un anumit client, așa cum se întâmplă în cazul modelului bazat pe outsourcing. Și, în cele din urmă, vorbim despre stabilitate pe termen lung. Modelul pe care l-am propus nu este o invenție a noastră, este un model economic cunoscut deja, numit Quadruple Helix, adică este un model care se bazează pe mediul de afaceri, pe mediul universitar, pe comunitate în general și pe mediul administrativ sau politico-administrativ. Fiecare dintre acestea are un rol în a face ca un anumit lanț de valoare, cum este cel al industriei de IT, spre exemplu, să poată progresa și să poată deveni competitiv la nivel global. Ceea ce facem noi prin Cluj IT este să oferim o asemenea platformă de colaborare. Este atât una virtuală, adică chiar există o platformă informatică prin care oferim posibilitatea interacțiunii între membrii noștri pe diverse subiecte de interes, precum și o platformă ideologică, să spunem, prin care încercăm să aliniem
anumite interese existente în cele 4 componente ale modelului Quadruple Helix. Sigur, nu este un demers ușor, mai ales ținând cont de faptul că nu avem tradiție. Nu avem o tradiție în a colabora. Și acest lucru necesită multă, să spunem, educație. Spre exemplu, o companie, să spunem, de IT, da, din Cluj, nu știe sau nu cunoaște faptul că poate apela în anumite situații, atunci când are nevoie, la resurse de cunoaștere existente în Universitatea Tehnică, de exemplu, din Cluj. De asemenea, comunitatea științifică încă nu are deschiderea necesară pentru a se apropia mai mult de mediul de business. Sigur, există semnale bune, există și politici care încurajează acest lucru și dacă ne uităm la liniile de finanțare deschise recent, dacă ne uităm cele naționale și fonduri europene, dacă ne uităm la politica promovată de către Comisia Europeană, toate converg spre același lucru, o colaborare mai bună între mediul de cercetare, dezvoltare și cel de afaceri, cu efect în plan economic și social. Procesele pe care ne bazăm sunt de asemenea cuprinse, studiate deja în modelele teoretice economice și se bazează pe 2 componente esențiale: introducerea de inovație și respectiv de transfer tehnologic. Iar aici mizăm pe rețelele de cunoaștere care se creează prin proiecte în colaborare și prin acces comun la resurse. Mizăm de asemenea pe proximitate, nu doar geografică, este sigur un element esențial, dar mai important din punctul nostru de vedere, cel puțin al Cluj IT Cluster, este proximitatea cognitivă, adică să începem să înțelegem în același fel provocările cu care ne confruntăm. De asemenea, mizăm pe diversitate și pe creativitate, care sunt de asemenea un ingredient esențial în facilitarea inovației. Și în cele din urmă, în felul acesta am putea să ajungem la produse și servicii cu IP propriu. Ca să nu rămână doar o discuție pur teoretică și în încheiere, aș vrea să spun că am făcut deja pași concreți. Adică am încercat prin finanțări atrase să apropiem aceste lumi. Deocamdată, sigur, limitat, dar am reușit. Avem în acest moment 3 produse realizate de către companii membre ale clusterului în colaborare cu colective de cercetare din Universitatea Tehnică, în principal, dar și cu persoane, experți din cadrul Universității Babeș-Bolyai. Sunt produse care sunt deținute de către companii, cum spuneam, din Cluj IT Cluster, au potențial de piață, după toate studiile pe care le-am făcut. Unul dintre ele a fost chiar selectat pentru un program de accelerare de către Deutsche Telekom, deci este pe punctul de a fi dus într-o piață globală, ceea ce ne încurajează în mod deosebit să continuăm acest parcurs și, desigur, în măsura în care ne va sta în putință, să vedem din ce în ce mai multe asemenea proiecte comune între mediul de cercetare, dezvoltare, inovare și mediul de business. Vă mulțumesc pentru atenție. Dacă aveți întrebări, vă stau la dispoziție. Dacă nu, mă puteți oricând contacta pe adresa de mail pe care o vedeți pe ecran. Vă mulțumesc!